Fero, iubim apa. Bine, v-am găsit la o nouă ediție a emisiunii Cine ești tu? Invitatul meu de astăzi este domnul Eusebiu Burcaș, expert financiar. Mie îmi place să spun antrenor personal de finanțe. Nu știu dacă greșesc. Bine v-am găsit, domnule Burcaș. Bine v-am întâlnit din nou în studiourile Ensean. Mulți am de invitație. Cu mare drag, nu v-am invitat așa neinteresat, să zicem, pentru că poate ne spuneți și nouă câteva secrete, cum să peste un an, pe vremea asta, să avem mai mulți bani în buzunar. Păi hai să vedem care vreți să fie secretele alea și le-am descoperit încet, încet în emisiunea asta. Domnule Burcaș, ce înseamnă de fapt ceea ce faceți dumneavoastră? Îi învățați pe oameni cum să-și gestioneze banii, dar acum, de când și cu amploarea pe care au luat-o rețelele de socializare, vedem, cred că în fiecare zi, reclame, evenimente sponsorizate în care diversi specialiști ne promit că vom avea parte de bunăstare, la fel cum alții ne promit că scăpăm de 5 kg în fiecare săptămână dacă, nu știu, dacă mâncăm numai salată verde. Exact, exact. Și alte verdețuri. Da, acum, într-un fel e bine că lucrurile astea se întâmplă și oamenii, în primul rând, vor să afle, pentru că dacă n-ar exista interes atât pentru curele de slăbire, cât și pentru cele de îngrășat portofelul, cu siguranță că probabil n-ar fi nici atât de mulți experți care să vorbească despre asta. Dar eu mi-am făcut o practică din asta și, fără falsă modestie, o să spun că sunt primul care am lansat educația financiară în România și se întâmpla undeva chiar la începutul crizei. Adică prin 2008 am primit, și spun asta de fiecare dată cu bucurie și cu recunoștință, o întrebare de la unul dintre colegii mei care a venit la mine în birou și mi-a spus: măi, Eusebiu, zice, uite, citim pe toate fluxurile de știri faptul că vine criza de la americani, se întâmplă niște lucruri de acolo, zice, noi ce ar trebui să facem? Pentru că avem datorii, nu știm dacă o să mai avem loc de muncă și e foarte interesant contextul în care suntem. Și atunci am realizat că această conversație financiară lipsește, de fapt, din preocupările noastre. Sau cel puțin până la momentul respectiv, cu siguranță a lipsit în contextul în care eram. Și datorită, în primul rând, formării mele profesionale, sunt economist de formație, după care am activat ca și broker pe piața de capital, probabil că oamenii aveau într-un fel încredere în mine să mă întrebe niște lucruri de genul ăsta. Adică întreba un om din domeniu. Exact. Oricum era în cadrul lor de referință, pentru că își întrebau colegul de muncă, cum ar veni, și superior într-un fel. Uite, sunt îngrijorat de chestiunea asta. Și atunci am realizat că, de fapt, există o șansă destul de mare ca întrebarea asta să fie în mintea multor oameni din jurul nostru și să nu primească răspunsuri. Așa s-a născut prima interacțiune cu oamenii în contextul ăsta. Primul curs pe care l-am făcut în 2009 se numea Tu și banii tăi. Și era deja plină criză financiară. Începuse deja criza financiară, oamenii chiar aveau probleme să-și plătească ratele, existau multe, multe semne de întrebare despre evoluțiile economiei și mai ales ale finanțelor personale a fiecăruia dintre noi. Dar cu toate astea, ce a fost extrem de interesant, când de la începutul acestor cursuri de finanțe personale, a fost faptul că n-au venit cei care realmente aveau probleme cu banii. Au venit dimpotrivă cei care n-aveau probleme cu banii. Dar m-am trezit în sală, m-am trezit în sală cu oameni prosperi, cu proprietari de business de câteva milioane sau zeci de milioane de euro, care au venit să învețe cum să-și protejeze ceea ce au construit. În primul rând. Și în al doilea rând, voiau să-și valideze modelul, să vadă dacă ceea ce au făcut este corect. Asta mi s-a părut extrem de interesant. Deci cei care realmente aveau probleme și nu puteau să-și plătească ratele, erau atât de blocați, probabil, în contextul în care erau, încât nu mai îndrăzneau să... Pe de altă parte, e și o discuție tabu asta despre bani. Hai să recunoaștem. Adică nu vrei să afle toată lumea că tu ai probleme exact, cu banii. Exact.
Și atunci încerci să te ferești în toate felurile posibile, să mimezi tot felul de, de semne de prosperitate, care în realitate nu prea sunt așa. Dar e chiar așa o rușine să spui că ai probleme cu banii? Din punctul meu de vedere, nu. Doar că, repet, noi tragem după noi povestea asta sau căruța asta a rușinii discuției despre bani, într-o ultimă instanță. Hai să facem o foarte scurtă analiză. Care sunt conversațiile noastre despre bani, chiar între prieteni? Ori ne plângem că nu avem suficient sau că s-au terminat prea repede, ori din potrivă, dacă ne referim la cei din jurul nostru, încercăm să găsim motivele pentru care ei au ajuns să câștige mai mulți bani decât noi. Lasă că știm noi cine e X, cine e fratele lui Y, în ce partid activează Z sau cu cine face business. Adică sunt niște discuții superficiale, de suprafață, care în ultima instanță n-au decât o singură miză. Ori să ne plângem, ori să dăm vina pe context și pe pilele altuia. Nu suntem suficient de profunzi, să zic așa, în această conversație financiară. Spunem, ok, ce nu fac eu bine? Sau când am luat-o pe un drum greșit vis-a-vis de chestia asta? De ce nu câștig 3.000 de euro ca și colegul meu de facultate? Sau 4.000 sau 7.000 sau așa mai departe? Am fost în aceeași bancă, am fost în aceeași clasă. Teoretic am pornit cu același background fiecare dintre noi. De ce el a luat-o pe direcție și... și a reușit să intre într-o zonă de prosperitate mult mai rapid decât mine și eu mă chinui într-o zonă în care câștig și eu 2.000-2.500 de lei pe lună. Dacă atunci în 2009 clienții dumneavoastră erau oameni care nu aveau încă probleme financiare, cine sunt clienții dumneavoastră astăzi? Pentru că de atunci ați trecut prin, ați înființat mai multe programe, acum deja susțineți și seminarii și de grup și ședințe individuale cu cei care au sau nu au probleme, nu știu, ne spuneți dumneavoastră cine sunt clienții. Piața s-a segmentat destul de mult. În primul rând, datorită faptului că, așa cum spuneați la început, au venit mult mai mulți oameni care să vorbească despre aceste subiecte. Ceea ce nu e un lucru rău. În ultima instanță, nevoia de educație financiară în România este enormă. Este foarte, foarte acută. Adică conversațiile copiilor, comportamentele adulților încă sunt total deviante în ceea ce privește relația lor cu banii. Și cred că e nevoie de foarte multă educație financiară. Cum zic, între timp lucrurile s-au diversificat. Avem educație financiară pentru copii, avem educație financiară pentru oameni mari. E puțină mari. Totuși, aș putea spune că sunt puține programele de educație financiară pentru copii. Eu cred că încă le putem număra pe degetele de la mâini. Dumneavoastră ați fost primul, parcă, ați adus pe piața din România un program de educație financiară pentru copii. Da, l-am creat împreună cu o școală de aici din Cluj și cu una din băncile noastre. A fost un program de succes, pot să spun, pentru că nu spunem doar noi prin prisma rezultatelor pe care le-am obținut, ci și datorită faptului că există un concurs global care se numește Global Money Week, în care acest program a fost premiat ca cel mai bun program de educație financiară din lume acum vreo 6 ani de zile. Deci am făcut ceva bine și în zona asta. Durerea noastră este, dacă mi-e permis să spun, că programul n-a fost adoptat sau implementat și de către alte instituții. Deci și n-a mers mai departe. Adică noi am fi vrut cu tot dragul să-l dăm mai departe, doar că n-a existat interes, probabil, sau focusul era pe altă direcție. Da, repet, n-am venit aici să ne plângem, ci să ne bucurăm de ceea ce am făcut. Să mă întorc la întrebarea de mai devreme, cine sunt clienții în momentul ăsta. Repet, sunt foarte segmentate programele și din toate direcțiile. Avem programe pentru familie, avem programe pentru copii, cum am spus, și, evident, ultimul nivel, dacă este să vorbim, sunt programele de coaching, programele de antrenament financiar 1-1, care... Pe de o parte și datorită costurilor sunt accesibile în principiu oamenilor care ori vor să schimbe ceva foarte rapid sau sunt foarte determinați să obțină niște rezultate financiare pe un anumit orizont de timp, ori sunt dedicate celor care au de administrat sume mari de bani. Pentru că provocările sunt... Cred că nu e chiar ușor să ai pe mână foarte mulți bani sau... Să fii bogat, cum ești, așa știți cum ești etichetat din exact, exterior. Știți cum este? Majoritatea oamenilor în jurul nostru experimentează o singură fațetă a relației cu banii, aceea care se numește prea puțin bani. De foarte multe ori spun, complexitatea problemelor mai mulți bani sau foarte mulți bani sunt
mult mai multe fațete pe care trebuie să le iei și să le iei în calcul atunci când vorbim de avere netă de 500 de mii de euro, de 1 milion de euro, de 2 milioane de euro sau așa mai departe. Adică problemele pe care le întâmpini în momentul în care ai mulți bani sunt mult mai mari decât alea pe care când ai puțin bani. Ai puțin, te marginezi deci la ce sunt ai. Sunt direct proporționale lucrurile acestea. Exact. Asta spun că piața este eterogenă, clienții sunt din diverse zone. Cu bucurie spun că am din ce în ce mai mulți clienți tineri care vor să învețe să investească banii pe care îi câștigă, reușesc să economisească sume consistente de bani, pentru că câștigă sume consistente de bani un programator care face 2.000-3.000 de euro. Asta era următoarea întrebare. Vin din zona IT, pentru că aici am observat în ultima vreme... Majoritatea, da, însă sunt tineri și din alte industrii care, ajungând în poziții de conducere sau în zona de middle sau top management, reușesc să gestioneze câteva mii de lei în fiecare lună și atunci să genereze și atunci evident că au și niște surplus financiar de investit. Și asta cred că e un lucru foarte important, să înțelegem că prosperitatea și bunăstarea se poate construi în momentul în care ai pe ce. Cum spuneam și înainte de emisiune, din păcate încă sunt mulți sau multe persoane care vin la seminariile noastre în speranța că vor primi o baghetă magică cu care să-și rezolve problemele pe care le-au de 40 de ani din punct de vedere financiar. Și nu primesc bagheta. Și nu prea primesc, pentru că nu este despre făcut lucruri peste noapte. Este despre luat niște decizii pe care ți le asumi. Este, dacă vreți, cum ai schimba cursul unui transatlantic, unui petrolier de 100.000 de tone de Dwight. Pentru că locul în care ești acum din punct de vedere financiar n-are rădăcinile ieri, n-are rădăcinile săptămâna trecută, ci are rădăcinile acum 10, 15 sau 20 de ani. Și cele mai adânci rădăcini sunt ele din capul tău. Adică gândurile pe care le ai vis-a-vis de bani, comportamentul tău, obiceiurile tale financiare, toate astea te-au adus în postura în care ești astăzi. Degeaba te uiți în jur și începi să vinovățești pe toată lumea, și guvernul, și primarul, și șeful de bloc, și pe toți cei din jurul tău, pentru că, în realitate, dacă stăm strâns să judecăm drept, singurul cu adevărat responsabil de situația ta financiară ești tu. Deci guvernul nu are nicio treabă. Evident că e simplu să iei găleata de lături și să arunci în toate părțile și să spui că ăia sunt așa sau ăia sunt pe dincolo. Atâta vreme cât în orice contexte economice există oameni bogați și există oameni săraci. Adică, da, nu contest faptul că există un segment de oameni care fac bani într-un fel care nu ne place sau nu respectă principiile sau valorile noastre morale. Asta au fost și vor fi întotdeauna. Dar eu cred că nu trebuie să ne uităm numai la ăia, pentru că nu ăia sunt majoritatea. Ăia de obicei sunt niște excepții, de multe ori sunt prinși, legați, arătați pe la televizor și așa mai departe, dar majoritatea oamenilor care trăiesc în prosperitate și în bunăstare au construit lucrul ăsta. Și ceea ce este foarte interesant, chiar dacă ne uităm la statisticile globale, cu atât mai mult la cele locale, miliardarii lumii și milionarii în dolari sau în euro, majoritatea dintre ei, peste 83%, dacă nu mă înșel, sunt milionari la prima generație. Adică ei au făcut averile respective. Adică n-au luat de nu la le-au data. Moștenit. Exact. Domnule Burcaș, ce înseamnă pentru dumneavoastră banii? Cum vedeți dumneavoastră? Da, este o foarte bună întrebare. O să răspund cu un răspuns pe care l-am primit la un seminar de la o cursantă de noastră. Eu pun întrebarea asta foarte adesea, atât copiilor cât și adulților. Mi-a plăcut, dacă vreți, plasticitatea explicației pe care am primit-o și o să folosesc cu permisiunea doamnei care a spus acest lucru. Banii pentru mine sunt un spătar. Dar cred că are dreptate, doamna. Absolut, da. Repet, din miile de definiții despre bani pe care le-am auzit, mie asta mi-a plăcut foarte mult. Ceea ce vreau să spun, pentru mine personal, banii sunt nu neapărat un scop în sine, ci un mijloc de a, în primul rând, de a mă bucura de viață și, în al doilea rând, de a ajuta pe cei din jur. Pentru că, am spus-o și o repet, și o să o repet câte zile avea, eu cred că adevăratul scop al bunăstării și al prosperității este să poți să faci o viață mai frumoasă pentru cei din jurul tău. Indiferent dacă faci business, indiferent dacă faci educație, indiferent dacă faci televiziune sau orice altceva, este foarte important să aduci bucurie un pic oamenilor din jurul tău. Să creezi locul de muncă dacă alții nu pot să facă asta, să dai de lucru oamenilor, să pui o pâine pe masă pentru
5, 10, 50, 100, 1000, 10.000 de oameni. Eu cred că, în final, dacă stai să analizezi parcursul pe o viață întreagă, cred că asta e adevărata bucurie. Nu faptul că ai 7 iahturi, 15 elicoptere și așa mai departe, în ultima instanță mănânci cu o singură gură, ai nevoie tot de un pat în care să te odihnești și așa mai departe. Deci, indiferent cât de extravaganți am fi în ceea ce privește administrarea bogăției și a prosperității, în final este despre ce lași în urma ta și care este impactul tău la nivel social sau la nivel de comunitate. Dumneavoastră ați început foarte devreme să creați locuri de muncă sau să oferiți un salariu altora. Ați fost printre puținii tineri români, să zic așa, care ați avut curajul să începeți un business încă din facultate. Da, așa cum spunea cineva, nu știu dacă e curaj sau inconștiență. Da, am cochetat. Eu cred că virusul ăsta antreprenorial există pe la unii oameni sau unii moștenesc sau nu. Eu cu siguranță l-am. Și, nu l-ați moștenit. Teoria antreprenorială spune că se moștenește. Adică șansele de a face antreprenoriat de succes sunt mult mai mari dacă ai avut pe cineva dacă în familie. Dacă ai un model în familie. Neapărat un model. Poate chiar și pe lanțul genetic s-ar putea să nu te fi întâlnit niciodată cu străbunicul tău care a fost chiabur sau industriaș și sau așa mai departe. Și administra moșii. Exact. Dar se transmite genetic. Asta este demonstrat științific. Dar dincolo de asta, mie îmi place antreprenoriatul pentru că cred că are o foarte multă doză de libertate și o foarte multă doză de creativitate și de a face lucrurile un pic altfel decât toată lumea. Și asta mi-a plăcut, într-adevăr, la antreprenoriat. În anul de facultate am deschis primul business împreună cu un coleg de facultate. Erați doi tineri inconștienți la vremea aia, se poate cam spune așa? Cam da. Și ne-am potrivit pe aceeași frecvență la multe prostii, nu doar la chestiunea asta. Dar am reușit să facem repede un business de succes. Acum, dacă mă întrebați dacă aș mai face odată același business, vă mărturisesc că nu. Atunci? Pentru că dacă m-aș fi apucat de comerț, poate că eram multimiliardar acum. Dar noi ne-am apucat de producție în inconștiența noastră. De-aia spun că am avut un pic de inconștiență la momentul respectiv și am produs jucării. Am făcut pentru prima dată în România jocul darts. Celebrul joc darts, care la momentul respectiv s-a importat din China și până ne enerva calitatea proastă, da, a produsului și atunci am zis noi, las că o să facem noi, că și noi avem lemne pe aici destule și material cu care să facem chestia asta. Ne-am lovit de o grămadă de lucruri interesante, încă industria era comunistă în anii ăia și ce mi-aduc aminte cu foarte mare drag și cu oarecare nostalgie este discuțiile pe care le aveam cu inginerii bătrâni și cu directorii de fabrici, foste fabrici comuniste, care se treziseră în capitalism, dar nu înțelegeau cum niște tineri de 23 de ani vin să negocieze cu ei și pun condiții și se negociază la sânt. Du-te mai băie, te vezi de treabă. Evident că da. Mulți se uitau la noi așa cu scârbă, okay, cumva. Da, cine-s părinții voștri, de unde aveți bani și alte lucruri de genul ăsta. Dar mă rog, a fost o perioadă extrem de interesantă și ne-am bucurat de lucrurile pe care le-am făcut acolo. Dar cum se întâmplă de multe ori, ajungi repede la bani și inconștiența începe să-și spună cuvântul. Și ce e foarte interesant este că deși făceam profituri consistente și generam o grămadă de bani și așa cum am spus, chiar am creat locuri de muncă și am dat de lucru prietenilor în primul rând, că așa se face. Dar ce fericire pe capul lor! Așa, în antreprenoriatul ăsta de novice, dintre greșelile fundamentale pe care acum le pun în capul listei, este să-ți angajezi neamurile și prietenii în firmă. Serios? Să nu angajezi neamuri și prieteni? Știți ce se întâmplă? În realitate, cred că antreprenorii care fac lucrul ăsta au undeva o problemă de încredere raportată la oamenii din jur și atunci preferă să creadă în cei pe care simt apropiați, în rude și în prieteni, doar că în final, în foarte multe cazuri, reușesc să strice și relația de prietenie și business-ul. Așa că acum, repet, cu experiența de peste 25 de ani de antreprenoriat, n-aș mai face greșelile care le-am făcut la început.
Acum câte firme aveți și gestionați? În momentul ăsta sunt vreo 5 companii în care sunt implicat, ori ca și acționar majoritar, ori ca minoritar, dar sunt implicat mai activ în vreo 3 dintre ele pe care le și conduc, celelalte sunt doar asociat, să spun așa, și consultativ în bordul director sau lucruri de genul ăsta. Eu aș fi curioasă să ne spuneți cum reușiți dumneavoastră, am înțeles că reușiți să vă gestionați banii și să-i învățați și pe cei din jur să-și gestioneze banii, dar cum vă gestionați timpul? E o foarte mare legătură între cele două și foarte bine ați intuit, pentru că în ultima instanță unii dintre cei mai mari experți în zona asta de finanțe personale spun că cine nu reușește să-și gestioneze bine timpul nu va avea nici bani de gestionat. Pentru că, așa cum spun, corelația dintre ele este extrem de puternică. Mai mult decât atât, o să spun un citat a unui autor celebr în zona asta, cunoscut foarte mult în România, se numește Robert Kiyosaki. El zice, spune-mi ce faci cu timpul tău ca să spun câți bani ai. Și este foarte, foarte adevărat, pentru că în realitate bunăstarea și prosperitatea se construiesc după ce ai terminat de muncit. Adică ți-ai terminat serviciul la ora 5 sau la ora 3 sau la ora 7 seara, atunci dacă mai ai timp și energie, începi să lucrezi la adevărata ta prosperitate și bunăstare. Pentru că în ultima instanță suntem puși în postura asta de a genera niște resurse financiare pentru nivelul de bază, pentru nivelul de siguranță, ca să avem o pâine de pus pe masă, să avem un acoperiș deasupra capului și abia în timpul care ne rămâne după ce muncim pentru lucrurile astea de bază, putem începe să construim prosperitate. Adică putem începe să citim o carte, putem merge la niște cursuri, putem să facem o pregătire profesională în plus, care într-un final o să ne dea acces sau o să ne dea dreptul să câștigăm mai mulți bani, nu ca să neapărat să cumpărăm un televizor mai mare, deși suntem într-un post de televiziune, ci să cumpărăm mai multe cărți și să învățăm mai mult, pentru că dacă s-a întâmplat undeva o ruptură în ceea ce privește dezvoltarea mea ca și individ și performanța și toate lucrurile astea, toate astea s-au întâmplat în momentul în care am început să citesc în mod asidu. S-a întâmplat în jurul anilor 98-99, încă lucram în multinațională, pentru că am fost nevoit să las antreprenoriatul deoparte, o bucată din viața mea. Asta era după facultate? După facultate am intrat în piața de capital, unde am, datorită mișcărilor de pe piața internațională și inconștienței mele, sau invers, de fapt, din cauza inconștienței mele și a mișcărilor de pe piața de capital, am reușit să dau un faliment spectaculos la 27 de ani, am pierdut tot. Nu există legea falimentului personal la momentul respectiv, dar aia nu înseamnă că eu nu eram falit. Uh-huh. Chiar eram falit. Cum ați reacționat în momentul? Nu-i plăcut. Nu e o poziție confortabilă, adică nici măcar la 27 de ani. Adică sunt care ajung în depresie din cauza la o astfel de problemă. Cu siguranță ai multe, multe motive să ajungi în depresie din cauza asta, dar cred că la vârsta aia încă energia și entuziasmul și orizontul de timp pe care l-aveam în față m-au ajutat să trec un pic mai repede peste chestiunea asta. În schimb, ce s-a întâmplat foarte interesant este că, așa cum am spus, a trebuit să las antreprenoriatul deoparte și să mă apuc de muncă. Adică trebuie să mă duc la servici pe românește, să-mi scot CV-ul de la naftalin. Nu știam cum să fac un CV. Terminasem facultatea de 5 ani de zile și nu muncisem nicăieri pentru altcineva. Și atunci trebuie să mă apuc să-mi scriu un CV. Și CV-ul meu era cu antreprenoriat. Și cuvântul ăla nu era așa popular în 98. Mă rog, cred că îi spuneam întreprinzător atunci, sau patron. Sau ceva de genul ăsta. Ok, și am fost angajat, culmea, într-o companie mare internațională. Oamenii au apreciat, într-un fel, talentul meu, asta și căutau. Cred că ați avut noroc că era vorba de o multinațională și nu de o firmă românească. Da, da. Și lucrurile au mers destul de repede. N-am stat mult acolo, vreo 3 ani total, cred că am fost angajat de când sunt eu în alte companii decât în ale mele. Dar nu vreau să mă eschivez de răspunsul de la managementul timpului. Am vrut să fac doar acest intermezzo să înțelegeți că, de fapt, timpul pe care îl alocăm creșterii și dezvoltării noastre este cel care generează bani în ultima instanță. Dacă nu învățăm în fiecare zi ceva în plus, nu o să câștigăm mai mult decât am câștigat ieri sau săptămâna trecută. Pentru că în ultima instanță și piața muncii este o piață destul de parșivă, dacă mi este permis, și plătește întotdeauna pe cei care livrează mai multe informații pe aceiași bani.
acolo. Și atunci, cam asta e realitatea. Acum, întorcându-mă la povestea de time management, cum reușesc să-mi gestionez timpul, aici sunt niște instrumente destul de simple, pe care majoritatea dintre noi le avem la purtător, cum este telefonul. Și în toate cursurile mele, pentru că, așa cum am spus un pic mai devreme, preocuparea mea de bază în momentul ăsta sau de mulți ani încoace este de dezvoltarea managementului și a echipelor de vânzări în România. Fac mai mult ca și hobby povestea asta de dezvoltare financiară, pentru că am găsit acest loc, să zic așa, totalmente liber și mă bucur că am reușit să pornesc o piață în direcția asta. Dar ceea ce îmi face realmente plăcere este să cresc lideri, să cresc antreprenori de succes și manageri de succes. Atunci, în toate cursurile pentru ei și în toate workshop-urile cu ei spun un singur lucru. Arată-mi agenda ca să spun viitorul. La ce vă referiți cu arată-mi agenda? Foarte simplu. Arată-mi agenda. Ce faci peste 3 săptămâni, peste 6 săptămâni, peste un an de zile? Dacă agenda ta e goală săptămâna viitoare, înseamnă că tu n-ai niciun plan. N-ai niciun obiectiv, n-ai nicio direcție. Și dacă e prea plină? Dacă e prea plină, înseamnă că ai nevoie de cineva căruia să delegi din lucrurile respective. Mai ia-ți un asistent lângă tine, mai angajează-ți niște oameni sau așa mai departe. Adică astea sunt două extreme. Dacă stăm să ne uităm, în majoritatea cazurilor, oamenii săraci n-au agenda. Și n-au avut niciodată. Agenda la ce? O să-mi spună. Agenda să te duci acasă și să citești de la ora 5 la 7 sau să-ți iei un curs de pe internet care costă $10 de pe Udemy sau orice fel de altă platformă și să înveți în fiecare an ceva în plus. Și ce? Pentru că aia nu o să-mi dai niciodată un ban în plus. Ai încercat? Ți-ai scris vreodată abilitatea aia în CV și ai cerut bani în plus pentru chestiunea respectivă? Nu, dar eu cred că. Și atunci fiecare are opinii separate și personale despre subiecte de genul ăsta fără să încerce niciodată nimic. Asta e cel mai grav, pentru că măsură ce avansăm în vârstă, ni se cristalizează, niște, se cicatrizează în cap niște convingeri. Și nu vrem să ieșim din ele. Exact. Și le credem adevăruri absolute. Adică dacă n-ai pile, nu te angajează nimeni. Dacă nu dai șpagă, nu poți să faci. Acum am auzit, dacă n-ai pile, nu te angajează nimeni la stat, că acum e bătălia pentru acum posturile invers, de la stat. Da, pentru că toată lumea vrea să mute la stat ca să stea. Pe bani mulți. Mă rog, mai mulți sau mai puțini. Nu-i relevant. Păi acum, dacă ne referim la momentul actual, chiar și statisticile arată. Salariul mediu, net, este mai mare în sistemul de stat decât în cel privat, exceptând IT-ul. Cu siguranță, dar dacă obiectivul nostru de viață este să câștigăm salariul mediu, net, înseamnă că nu prea avem ce căuta în conversația asta. Eu vreau să vorbesc cu oameni care nu vor să câștige 2800 de lei, ci vor să câștige 2800 de euro sau 20.000 de euro sau 50.000 de euro sau așa mai departe. Dar dacă vine la dumneavoastră un client care câștigă 2800 de lei și nu știe cum să facă cu acei bani, să câștige mai mult în viitor, să bunăstarea reușească... se poate construi în două feluri. În primul rând să chivernisești și să administrezi eficient ceea ce ai. Pentru că degeaba câștigi 2000, de la 2800 de lei, 2800 de euro în 6 luni, să zicem. Pentru nu că e posibil să cheltuiești mai mult? Absolut. Buzunarele tale oricum vor fi sparte. Înlocuiești pe tanda comandă, ca să nu zic altfel. Și primul lucru pe care trebuie să-l faci este să te poți raporta corect la ceea ce câștigi în momentul de față și să poți să-i administrezi pe ăștia. După aia, gândul imediat următor și direcția următoare pe care trebuie să o iei în calcul este cum să faci mai mulți bani. Majoritatea oamenilor, și asta este foarte interesant de analizat, majoritatea oamenilor, atunci când vine vorba de făcut mai mulți bani, se gândesc la un singur lucru, să muncesc mai mult. Nu se gândesc să muncesc mai bine. Da. Da. Deci marea majoritatea oamenilor, pentru că asta este setup-ul minții noastre. Maximum așa. Să-ți mai iei un job. Exact, sau... exact. Sau să mă duc în altă țară, mă duc în Germania, se plătește două ori cât în România sau în Anglia, primesc 8 lire pe oră și aici primesc 10 lei sau ceva de genul ăsta. Foarte puțini sunt cei care ies oarecum din contextul ăsta și se uită la ei din afară. Zic, bă frate, cum am ajuns să câștig 10 lei pe oră? De ce câștig 10 lei pe oră? Ce am făcut greșit? Am pe cineva în contextul meu, între prietenii mei, între rudele mele, între foștii mei colegi de facultate sau de liceu, care câștigă 100 de lei pe oră? Sau 2000 de lei pe oră? Da. Măi, poate că ar trebui să vorbești cu ea. Da, are pile. Are pile.
și oricum nu mai răspunde la telefon pentru că și în politică. Și are contracte cu statul. Și are contracte cu statul și așa mai departe. Nu cred că modelele astea trebuie să le urmăm. Și atunci, pe fondul ăsta de lipsă de modele, confirmat inclusiv de ultimele studii făcute de clujenii noștri de la IRES și așa mai departe, renunțăm să mai facem ceva, luăm telecomanda, pornim televizorul, mai luăm o pungă de semințe și așteptăm ca mâine să fie mai bine și poate că guvernul o să mărească salariile de la 1 ianuarie 2019 și noi o să cheltuim mai mult prin mall și așa mai departe. Dacă tot ați adus vorba de guvern și pentru că spuneați că ați început aceste programe de educație financiară în momentul în care România intra oficial în criză economică, tot vedem în ultimul timp, în ultimele luni, tot felul de avertismente că ne paște o nouă criză economică, nu doar pe noi, ci poate mondială. Care e situația? Cum vedeți dumneavoastră din interior, să zic așa, din interiorul experților financiari? Suntem într-o criză? Urmează o criză financiară? Teoria macroeconomică spune că economia are anumite ciclicități. Sunt niște anotimpuri economice, dacă e să o luăm așa. Ceea ce noi trăim în momentul de față este o creștere foarte spectaculoasă, cel puțin în ultimii 2 ani, 2016, 2017 și chiar anul ăsta, sunt cel puțin la nivelul piețelor financiare absolut fabuloase. Avem deja două companii care au trecut ca și valoare de piață de $1 triliard. Vorbesc de Apple și de Google. Sunt realmente înfiorător de mari companiile astea. Sunt foarte mulți bani în piață pentru că după criza din 2008, finanțiștii sau cei care se joacă cu banii în lumea asta au gândit că este optim să injecteze foarte multă hârtie, între noi fie vorba bani, în toate piețele, ca oamenii să își scoată din cap ideea de criză și să înceapă să consume, să genereze credite și așa mai departe. Ori, e clar că această mișcare, la un moment dat, cineva o să zică, băi, fraților, nu mai construiți castele din cărți de joc, bate vântul și vi le răstoarnă. Cu siguranță va veni o criză în următorii ani. Cum se va manifesta? Greu de spus. Cum ne va afecta? Cu siguranță nu va semăna cu cea din 2008. Nu știu neapărat dacă va semăna sau nu, sau dacă va avea același loc de pornire. S-ar putea să pornească din Turcia, unde vedeți ce probleme sunt în momentul ăsta, s-ar putea să pornească din China sau din temeri unde, dar vorba bunicii mele, Dumnezeu să odihnească, e destul o bâtă la un car de oale. Și atunci, cred că povestea asta va apărea cu siguranță în următoarea perioadă. Este foarte important, în schimb, nu când va veni. Pentru că toată lumea întreabă când. Și cum o vom gestiona? Și răspunsul meu este unul extrem de dur și de tranșant. Mă, dacă n-ai agenda, de ce te interesează? Tu oricum nu știi ce faci mâine, de ce te interesează când o să apară criza? Pentru că oricum n-ai niciun plan pentru nimic, nici măcar pentru criză. Important, în schimb, este cât de pregătit ești pentru povestea asta. Ce alternative ai? Pentru că, de fapt, criza se manifestă în momentul în care nu mai ai nicio posibilitate de alegere. Nu mai poți să-ți plătești creditul pentru că ai fost dat afară de la job sau ți s-a redus salariul la jumătate pentru că lucrezi la stat sau așa mai departe și pur și simplu trebuie să-ți iei ca la bălăcu și să te muți la soacră-ta sau în stradă sau așa mai departe. Asta înseamnă criză, de fapt. Că n-ai opțiuni. Asta este definiția crizei. Să fie răutăcioasă dacă te primește soacra. Dacă mai ai soacra, dacă te primește. De fapt, criza înseamnă lipsă de opțiuni, nu înseamnă nimic altceva. Pe când pentru alții, criza înseamnă oportunități. Criza în limba chineză, în ideograma chinezească, înseamnă oportunitate. Și atunci întrebarea este cât de pregătit ești pentru criză. Ce se întâmplă în cazul în care nu mai poți să-ți plătești rata la casă? De asta nu ne gândim în momentul în care ne ducem la bancă, semnăm un credit pe 30 de ani. Nici măcar o secundă nu ne punem problema dacă, Doamne ferește, salariul meu ajunge la jumate sau unul dintre cei doi membri al familiei nu mai primește niciun venit pe o perioadă de 5 ani sau 3 ani sau 2 ani de zile. Ce facem în cazul ăla? Deci problema de fapt este nu când va veni criza, asta e o certitudine, sigur vine, ci problema este cum te pregătești tu pentru chestia asta sau ce variante de rezervă ai pentru chestia asta. Dacă ai niște variante de rezervă, înseamnă că criza nu o să te afecteze deloc. Deci primul lucru, îți cumpere o agendă.
Cred că da, și ai... Așa, eu am primit, ați primit una, am primit cadou. Una, dar eu mai am vreo două prin poșetă, am agende. Asta e o agendă specială. Asta e agendă că... specială cu fermoar, fermoar la buzunar, fermoar la, la buzunar, cont, pentru la... că te pune să-ți, să-ți notezi toate cheltuielile financiare, tot pe ce cheltui banii. Asta e ca mersul la psiholog. Într-un fel, da. Și pe de altă parte, mai are un, un beneficiu major, te pune să-ți planifici ce o să faci cu banii. Pentru că rolul în agende, de fapt, indiferent că vorbim de aia cu planificat întâlnirile și ce o să faci săptămâna viitoare, este să coreleze obiectivele tale cu acțiunile pe care le faci. Pentru că degeaba ai niște obiective, niște gânduri, vreau să câștig și eu 13.000 de euro pe lună sau 1.300 de euro sau 1.500, Doamne ajută, dacă nu faci nimic concret în direcția aia. Adică doar te gândești. Exact. Și după aia te mai și autoflagelezi că n-ai reușit să-ți atingi obiectivul. Da, aici nu funcționează principiul ăla cu gândește pozitiv și ți se întâmplă lucruri pozitive. Dezbatem adesea subiectul ăsta. A gândi pozitiv nu e lucru rău și îl recomand tuturor oamenilor. Adică foarte multe din gândurile noastre, dacă facem o statistică, de la nivelul zilei, sunt gânduri negative. O să cadă drobul de sare, să ia curentul, să întrerupe microfonul și alte lucruri de genul ăsta. Când în realitate... la finalul zilei, dacă stăm să facem o analiză, aproape niciunul dintre acele gânduri negative nu s-a transformat în realitate. Asta e paradoxul. Deci foarte mulți oameni, în momentul în care se gândesc să facă ceva, automat mintea lor generează niște gânduri negative, pe care de consecință nu o să facă absolut nimic. Și asta îi ține, de fapt, blocați în toată povestea asta. Eu mă surprind pe mine că am început să vorbesc despre lucrurile astea, pentru că la început, în anul 2008-2009, eu credeam că banii sunt doar chestiune mecanică. Adică banii sunt, băi, te duci și muncești ca muncești, prostul câștigi, de dimineața până investești. Câștigi, investești, ești atent unde investești și așa mai departe. În ultimii ani am constatat că, de fapt, ceea ce ne ține, ca un elastic, dacă vrei, în tot ceea ce facem din mecanica asta, combustibilul, dacă vrei, care ne duce spre zona de prosperitate sau care te ține în zona de bălăcăreală de asta financiară cu bani puțini, de sărăcie, să-i spunem, combustibilul este, de fapt, creierul nostru, gândul nostru, modul în care ne raportăm la bani. Nu credeam că o să ajung să vorbesc despre asta după 10 ani de educație financiară. Dar în tot circuitul ăsta și în tot parcursul ăsta, nu este neapărat despre în ce să investesc, ce să cumpăr. Lucrurile sunt foarte simple. Îți explic aia în 15 minute ce să cumperi în funcție de profilul de risc și de obiectivele pe care le ai. Aia e o chestiune aritmetică în ultima instanță. Trebuie să ai atâta la sută acțiuni, atâta la sută imobiliare, atâta la sută aur și... mărfuri și s-a terminat povestea în ultima instanță. Dar dacă gândurile tale nu te lasă să treci la acțiune și te țin într-o situație de asta de prostație, te uiți ca vițelul la poarta nouă la toate lucrurile alea și realmente nu începi să și faci ceva. Și nu îndrăznești ceva, să vezi exact, să faci ceva. Nu o să ajungi niciodată. Adică te uiți la graficul ăla pe care ți l-am făcut, eu niciodată nu o să fac chestia asta. Și atunci s-a terminat. Din momentul ăla discuția s-a terminat. Gata, nu mai ești nici antreprenor, nici nimic. Nu mai are rost să povestim despre nimic, pentru că în ultima instanță tu ai hotărât deja să continui să fiu o legumă. Am deschis aici agenda la bugetul personal al familiei și v-aș întreba dacă dumneavoastră atunci când mergeți la cumpărături, cum plătiți? Plătiți cash? Plătiți contactless, că tot avem brățări, telefoane, carduri? Da, e foarte, foarte faină întrebarea asta. Până în urmă, cu vreun an de zile, plăteam exclusiv cash. Și era destul de disconfortant pentru că de cele mai multe ori trebuia să cauți un bancomat, să scoți niște bani și așa mai departe. În ultima vreme am automatizat într-un fel toată povestea asta și, ca să fiu foarte explicit, am un card special pentru cumpărături care îl încarc cu câți bani am nevoie pentru cumpărături. Adică din tot bugetul personal... Stabiliți bugetul lunar pentru cumpărături și la începutul lunii... Bine, el se menține în mod... natural, constant. Adică, indiferent de cât câștig într-o anumită lună, bugetul ăla e cam plănuit pe vreun an de zile. Nu... au cam crescut prețurile. Sunt atent și la reduceri și la chestii de genul ăsta. Adică, crește prețul la mâncare, n-ai ce faci, trebuie să mănânci, asta este, în realitate. Trebuie să fii un pic mai atent la cât arunci din ceea ce cumperi și atunci probabil că cu toate creșterile de preț, cu un pic de chibzuință... Și de moderație. Exact, să pot regla lucrurile. Dar...
Și mai ales că eu mă raportez întotdeauna la o valută internațională, nu la minunatul nostru leu, care o ia razna când ți-l lumea mai dragă și inflația la noi de 5 la ei de 0,5 și atunci. De asta spun că nu mă afectează foarte tare neapărat creșterile de prețuri din România. Dar ăsta e un obicei pe care l-am dobândit. Da, am un card special, costurile sunt exact aceleași ca pentru orice alt instrument de plată, dar din totalul banilor care intră am un card special numai pentru cumpărături și that's it. Faceți cumpărături online sau preferați să mergeți în magazine fizic? Sunt fan de cumpărături online, în special pe zona asta de cărți, gadgeturi electronice și alte lucruri de genul ăsta. Cumpăr offline atunci când nu cunosc produsul, adică atunci când e nevoie să mă duc să pun mâna să văd cum arată chestia aia, evident că prefer să fac asta într-un magazin, mai ales când vine vorba de țoale sau alte lucruri de genul ăsta, nu prea îmi place să fac cumpărături offline. Și bunurile de consum zilnic, săptămânal, astea, evident că le cumpărăm tot offline. V-aș întreba, dumneavoastră, de la cine ați învățat prima lecție financiară? Sau cine v-a dat dumneavoastră prima lecție financiară? Foarte faină întrebare. Acum, dacă sunt conștient și mă întorc cu recunoștință spre trecut, eu cred că lecțiile financiare toți le învățăm acasă, într-un fel sau altul. Sau așa ar trebui să le învățăm. Că bune sau rele, oricum le învățăm. Pentru că ce se întâmplă în jurul nostru este că părinții noștri vorbesc sau nu vorbesc despre bani. Auzim sau nu auzim niște mesaje financiare la nivel de familie, primim sau nu primim bani de cheltuială sau bani de buzunar și toate alea de fapt constituie baza educației noastre financiare. Așa că, repet, cu recunoștință, mulțumesc mamei mele pentru primele lecții de educație financiară, care n-au fost niște lecții, stai jos să-ți explic eu cum stă treaba. Dar mama administra bugetul casei. Da, pentru că peste 80% din bugetele familiilor din lumea asta sunt administrate de doamne, chiar dacă ne place nouă sau nu să recunoaștem chestia asta. Dar asta a fost realitatea. După aia a trecut o perioadă destul de lungă de timp, deși am făcut o școală economică, n-am primit foarte multe lecții despre banii personali în facultate, pentru că nu se vorbește despre asta. Și am început să primez lecții financiare adevărate de la antreprenorii mari cu care am lucrat. Atât ca și consultant, cât și ca și angajat, cât am fost angajat. Repet, nu și-au propus să ne dea niște lecții financiare, ci pur și simplu am învățat din obiceiurile lor. Cam asta e. Adică o meserie care se fură dacă nu ți-o prinde cineva în ultima instanță. Și la dumneavoastră în casă cine administrează? Doamna sau domnul bugetul familiei? Sunt două. Sunteți tipuri. În 80% sau nu? Banii familiei, cei legați de traiul zilnic și plătit tot ceea ce înseamnă pe lângă casă lucruri, sunt ai soției mele, are un buget foarte clar în direcția asta, ea administrează. În schimb, când vine vorba de investiții, acolo mă ocup eu. Care, aveți și o fetiță care deja merge la școală, cam pe la ce vârstă ați început să îi oferiți, fie și în joacă, cu siguranță în joacă, primele lecții financiare? Și cum ați făcut acest lucru și cum discutați acum cu ea atunci când vă raportați la bani? Da, e o întrebare foarte faină asta și îți mulțumesc. E legat de disponibilitatea și de permeabilitatea lor de a vorbi despre bani. Fiica mea, auzind conversațiile astea și văzând peste tot în casă cărți financiare și alte lucruri de genul ăsta, a început să întrebe despre subiectul ăsta undeva în jurul vârstei de 3 ani. Are pușculițele ei, are obiceiurile ei de cumpărare, plus că am introdus destul de vreme în educația ei partea cu salariul. Adică noi o plătim să facă niște lucruri în fiecare săptămână și își primește salariul săptămânal, își gestionează singură banii, își ia pormoneul că se duce la cumpărături, dacă are bani își cumpără, dacă nu, nu. Dacă nu are bani, ia împrumut de la noi și plătește dobândă. Adică e foarte important să înțeleagă niște elemente fundamentale. Deci o creditați pe fiica dumneavoastră. Da. Ca să știe ce e aia dobândă și ce înseamnă costul banilor și ce înseamnă să-ți uiți banii acasă și să n-ai bani și să vrei niște lucruri. Adică, eu cred că fiecare moment poate constitui o lecție de educație financiară pentru copilul nostru, atâta vreme cât suntem consecvenți și explicăm același lucru de fiecare dată. Dacă noi suntem inconsecvenți în ceea ce facem, copilul nostru nu mai înțelege nimic din toată povestea asta. Adică dacă astăzi îi dăm bani pentru că zâmbește, mâine dăm bani pentru că plânge și poi mâine îi dăm bani pentru că lua nota 7, care e comportamentul pe care l-am premiat? Toate? Ok. Deci fermitatea ar fi... Absolut, da.
fermitate și rigurozitate. Nu cred că există neapărat o limită de vârstă. Repet, ar trebui să înceapă când copilul începe să te întrebe, să te întrebe despre bani. Și ceea ce mai important este ca tu să știi ce răspunzi. Din păcate am ajuns la ultima întrebare. Mi-ar fi plăcut să mai povestim mult, dar poate într-o altă emisiune. Cu drag. Să le spuneți, nu știu, să le dați un sfat, să le faceți o recomandare românilor. Și zic românilor pentru că, așa cum spunea și dumneavoastră, noi dăm vina pe guvern, pe politică, pe inflație și pe tot ce se întâmplă în jurul nostru. O recomandare de cum să înceapă să economisească de astăzi, nu de mâine. Și aici, dacă puteți să faceți referire și la tineri, și la adulți, și la cei trecuți de prima tinerețe. O să încalc ceea ce mi-ați cerut și ceea ce m-ați rugat și o să spun începe să economisiți de mâine. Nu de astăzi. Nu de astăzi, pentru că e foarte dureros să economisești. Majoritatea oamenilor consideră economisirea o pedeapsă, o corvoadă, să șupă de la gură și alte lucruri de genul ăsta. Începe să economisiți exact în momentul în care începe să câștigați mai mulți bani. Puneți 10% din creșterea de salariu de luna viitoare sau de anul viitor deoparte și automat nu o să vă mai doară atât de tare. Și în al doilea rând o să începeți să căpătați niște obiceiuri, pentru că ceea ce nu vezi nu te doare. Faceți-vă niște obiceiuri automate, adică mergeți la bancă și setați în mod automat un subcont la contul în care vă primiți salariul și spuneți trimiteți acolo, vă rog, în fiecare lună 100 de lei fără ca eu să-i văd. Și în momentul în care nu-i ai pe card și nu poți să-i scoți din contul respectiv, înseamnă că nu te doare, uiți de ei și te trezești peste un an de zile că ai economisit 1000 de lei, 1200, 1500, 2000, 2500 și mai departe. Cea mai mare bucurie a mea a fost sau este atunci când clienții mei vin la mine și îmi spun am reușit să fac niște lucruri spectaculoase. Am o clientă care mi-a spus că a găsit după 3 ani de zile, economisind niște sume fixe, câteva mii de euro într-un cont de care nici măcar nu-și mai aduce aminte. Ce fericire când găsești 200 de lei în poșeta de anul trecut. Domnule Eusebiu Burcaș, mulțumim tare mult pentru discuția aceasta frumoasă. Mie mi-a plăcut și vă mai așteptăm cu drag și în alte emisiuni. Cu tot dragul, eu mulțumim de invitație și să vă fie de folos și vouă și ascultătorilor. Mulțumim. Și urmăritorilor noștri. Toate cele bune! Iubim apa.